Bogatul și Lazar. Luca la capitolul 16, de la versetul 19 la versetul 31. Era un om bogat care se îmbrăca în purpură și in subțire și în fiecare zi ducea o viață plină de veselie și strălucire. La ușa lui zăcea un sărac numit Lazar, plin de bube, și dorea mult să se sature cu firimiturile care cădeau de la masa bogatului, până și câinii veneau și lingeau bubele. Cu vremea, săracul a murit și a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. A murit și bogatul și l-au îngropat. Pe când era el în locuința morților, în chinuri, și-a ridicat ochii în sus, l-a văzut de departe pe Avram și pe Lazar în sânul lui și a strigat: „Părinte Avrame, fie-ți milă de mine și trimite-l pe Lazar să-și înmoaie vârful degetului în apă și să-mi răcorească limba, căci grozav sunt chinuit în văpaia aceasta.” „Fiule,” i-a răspuns Avram, „adu-ți aminte că în viața ta tu ți-ai luat lucrurile bune și Lazar și le-a luat pe cele rele. Acum aici, el este mângâiat, iar tu ești chinuit. Pe lângă toate acestea, între noi și între voi este o prăpastie mare, așa că cei ce ar vrea să treacă de aici la voi sau de acolo la noi, să nu poată.” Bogatul a zis: „Te rog, dar, părinte Avrame, trimite-l pe Lazar în casa tatălui meu, căci am 5 frați, și să le adeverească aceste lucruri, ca să nu vină și ei în acest loc de chin.” Avram a răspuns: „Au pe Moise și pe proroci, să asculte de ei.” „Nu, părinte Avrame,” a zis el, „ci dacă cineva din morți se va duce la ei, se vor pocăi.” Și Avram i-a răspuns: „Dacă nu-i ascultă pe Moise și pe proroci, nu vor crede nici chiar dacă ar învia cineva din morți.” Amin. Comentariul biblic al credinciosului. William MacDonald. Domnul și-a încheiat discursul pe tema bunei gospodăriri a bunurilor materiale cu narațiunea ce urmează, în care ni se prezintă 2 vieți, 2 decese și 2 lumi de apoi. A se observa că nu ni se spune că ar fi vorba de o parabolă. Subliniem acest fapt, întrucât unii critici par să atenueze implicațiile grave ale narațiunii sub pretextul că ar fi doar o parabolă. De la bun început, trebuie să precizăm că bogatul, al cărui nume nu este precizat, nu a fost condamnat să se ducă în Hades din pricina bogățiilor sale. Temelia mântuirii este credința în Domnul Isus și oamenii sunt condamnați pentru că au refuzat să creadă în El. Dar acest bogat a demonstrat că nu poseda credința autentică ce duce la mântuire prin modul total lipsit de grijă și interes în care s-a purtat cu cerșetorul care a fost așezat la ușa sa. Dacă inima i-ar fi fost plină de dragostea lui Dumnezeu, nu și-ar fi îngăduit să trăiască în huzur când un semen al său, un sărac, stătea la ușa lui cerșindu-i câteva firimituri de pâine. Dimpotrivă, el ar fi luat cu asalt împărăția, lepădându-se de dragostea sa de bani. Tot atât de adevărat este că Lazar nu a fost mântuit pentru că era sărac. Mai degrabă, el și-a pus încrederea în Domnul, acceptând în dar mântuirea sufletului său. Să analizăm acum portretul bogatului, numit uneori dives, care înseamnă în latină bogat. El purta doar hainele cele mai scumpe, făcute la comandă, iar masa era încărcată cu cele mai alese bucate. El trăia doar pentru el însuși, satisfăcându-și toate plăcerile și poftele trupului său. Pentru Dumnezeu nu avea nicio dragoste adevărată și nici de aproapele lui nu-i păsa. Lazar ne este prezentat într-un contrast izbitor. El era un cerșetor nenorocit, așezat în fiecare zi în fața casei bogatului, plin de bube, sleit de foame și încolțit de câinii soioși ce veneau și îi lingeau rănile. Când a murit cerșetorul, a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. Mulți pun la îndoială faptul că îngerii realmente ar participa la strămutarea la cer a sufletelor credincioșilor. Noi nu vedem însă că ar exista vreun motiv să punem la îndoială forța evidentă a cuvintelor din versetul 22. Îngerii îi slujesc pe credincioși în viața aceasta și nu pare să existe vreun motiv care să îi împiedice să o facă și la moartea lor. Sânul lui Avram este o expresie încărcată de simbolism ce denotă un loc de mare fericire. Pentru orice evreu, gândul de a avea părtășie cu Avram sugera o bucurie inexprimabilă. Noi credem că sânul lui Avram este tot una cu cerul, raiul. Când a murit bogatul, trupul lui a fost îngropat,
același trup pentru care avusese atâta grijă și pentru care cheltuise atâția bani. Dar lucrurile nu se opresc aici. Sufletul său, acea parte conștientă din el, s-a dus în Hades. Hades este în originalul grec al Noului Testament tot una cu Șeolul din Vechiul Testament. Este starea duhurilor care au părăsit această lume. În perioada Vechiului Testament era considerată a fi locuința de după moarte a celor mântuiți, cât și a celor nemântuiți. Aici este numit locuința celor nemântuiți, deoarece citim că bogatul era în chinuri. Ucenicii trebuie să fi fost consternați când l-au auzit pe Iisus spunând că acest evreu bogat s-a dus în Hades. Conform Vechiului Testament, ei fuseseră învățați să considere bogățiile drept un semn al bunăvoinței și binecuvântării lui Dumnezeu. Unui israelit care asculta de Domnul îi se făgăduia prosperitate materială. Atunci cum putea un iudeu bogat să meargă în Hades? Domnul Iisus tocmai anunțase că odată cu propovăduirea lui Ioan începuse o nouă ordine a lucrurilor. De acum încolo, bogățiile nu vor mai fi un semn distinctiv al binecuvântărilor, ci vor constitui o punere la probă a credincioșiei cuiva în administrarea lucrurilor încredințate. Cui i s-a dat mult, mult i se va cere. Versetul 23 infirmă teoria așa numitului somn al sufletului, conform căreia sufletul nu s-ar afla în stare conștientă în intervalul dintre moarte și înviere. Dimpotrivă, versetul ne arată limpede că dincolo de mormânt ne așteaptă o existență conștientă. De fapt, rămânem uimiți de gradul foarte cuprinzător al cunoștințelor pe care le poseda bogatul. L-a văzut de departe pe Avram și pe Lazar în sânul lui. Ba chiar a putut să comunice cu Avram, adresându-i se cu cuvintele: Părinte Avram, i-a cerut îndurare, rugându-l să-l trimită pe Lazar să-i aducă o picătură de apă ca să-și răcorească limba. Desigur, se ridică în acest punct întrebarea: cum poate un suflet fără trup să cunoască setea și să simtă dogoarea focului? Conchidem că lucrurile sunt enunțate la modul figurat aici, dar asta nu înseamnă nici de cum că suferința nu era reală. Avram i s-a adresat cu termenul fiule, sugerând că acesta era un descendent fizic al său, dar nu și spiritual. Patriarhul i-a amintit de viața de lux, confort și huzur pe care a dus-o pe pământ. El a descris și sărăcia și suferințele prin care a trecut Lazar. Acum, de partea cealaltă a mormântului, rolurile s-au inversat. Inegalitățile din viața de aici au fost răsturnate. Aflăm din acest pasaj că alegerile pe care le facem în viața de acum hotărăsc destinul nostru etern și că odată ce a intervenit moartea, destinul nostru este pecetluit. Nu există posibilitatea trecerii de la locuința celor mântuiți la aceea a celor condamnați și viceversa. În moarte îl vedem dintr-o dată pe bogat transformat într-un evanghelist. El își exprimă astfel dorința ca cineva să se ducă la cei 5 frați ai săi ca să-i prevină să nu ajungă și ei în acest loc de chin. Avram i-a răspuns că acești 5 frați, întrucât sunt evrei, au scriptura Vechiului Testament și aceasta trebuie să le fie suficientă prevenire. Dar bogatul l-a contrazis pe Avram, afirmând că dacă se va duce cineva dintre cei morți, se vor pocăi. Cuvântul ultim l-a avut însă Avram, care a arătat că eșecul de a asculta de cuvântul lui Dumnezeu e caracterizat de finalitate. Dacă oamenii nu vor să audă cuvântul lui Dumnezeu, așa cum se găsește el consemnat în Biblie, nu vor crede nici dacă ar învia cineva din morți. Lucrul acesta este dovedit cu prisosință prin faptul că Domnul Iisus însuși a înviat din morți și totuși oamenii nu cred în el. Din Noul Testament, noi știm că atunci când moare un credincios, trupul lui merge în mormânt, dar sufletul lui merge în cer, în prezența lui Hristos. În schimb, când moare un necredincios, trupul lui merge de asemenea în mormânt, dar sufletul lui se duce în Hades. Pentru el, Hadesul este un loc de suferință și căință. La răpire, trupurile credincioșilor vor fi înviate din mormânt și reunite cu duhurile și sufletele lor. Apoi ei vor locui cu Hristos pe vecie. La judecata de la Marele Tron Alb, trupurile, duhurile și sufletele necredincioșilor vor fi reunite. Apoi ei vor fi aruncați în iazul de foc, locul pedepsei veșnice.
Și astfel, capitolul 16 se încheie cu acest avertisment cât se poate de solemn la adresa fariseilor și a tuturor celor care trăiesc pentru bani. Ei procedează așa spre pierzarea sufletelor lor. Este mai bine să cerșești pâine aici pe pământ decât să cerșești apă în Hades. Amin. Devoționalul tău zilnic pe canalul de YouTube Pagini Creștine. Multă binecuvântare!